tunul. Noi mergem la războaie, du-te, fă, trage cu tunul. La ce război ai fost ultima dată tu, Mirel? Că un story de la sală nu te face colonel. Haz și talent, vrem femei în parlament. Au haz și talent, vrem femei în parlament. Bye, no consent, îți luăm fața, fii atent. Bye, bye, no consent, îți luăm fața, fii atent. Suntem super open-minded, dar mă uit de homofobul. Aveți nevoie de noi, se învârte cu ei globul. Am așteptat sute de ani pentru legea antiviol, că dacă nu suferă fiică, dar trecem pe protocol. 1-8-6-5, bitch, what about that? Îți dau lecții de istorie, că nimic nu s-a schimbat. Cum se face că în spatele fiecărui bărbat care menit să fie lider stă o femeie de fapt, Ups, pare că i-am enervat, dar nu pot să tac în fața argumentelor de căcat. Le-a dat tu cu părerea, suntem campion pe stat. La educație aparent doar campion pe sat. Ca ce vrei să spui, n-avem femei în